Niciodată să nu adormi fără să-i spui lui Dumnezeu aceste 4 lucruri. Și ultimul, cu siguranță, îți va reînnoi sufletul. În primul rând, îți mulțumesc, Doamne, pentru ziua pe care ai oferit-o. Recunosc dragostea Ta constantă și grija în fiecare moment. Mă încred cu speranță în protecția Ta, pentru ca familia mea și eu să ne putem odihni în pace. În al doilea rând, mulțumesc, Doamne, pentru încă o zi de viață. Cu pacea Ta care depășește orice înțelegere, acordă-mi liniște în timpul odihnei acestei nopți. Fă ca dragostea Ta să mă învăluie, permițându-mi să adorm în siguranța Ta. În al treilea rând, Doamne, îndepărtează orice anxietate și îndreaptă-mă spre odihnă. În dragostea Ta găsesc pace și siguranță pentru a merge spre slava Ta. În al patrulea rând, Tată, mă apropii de Tine cu o inimă căită, iartă-mi greșelile și curăță-mă cu harul Tău. Fă ca dragostea Ta să mă purifice și să găsesc pace în iertarea Ta. Să fie aceste cuvinte odihna mea, încrederea mea și căința mea sinceră.